Salutare din Birmingham. Salutare, am ajuns în Birmingham și am și o primă țeapă pe care am luat-o astăzi, și anume țeapa cu trenul. Care e țeapa cu trenul? Foarte simplu. Ieri când am luat biletele de pe Avanti West Coast, am luat cel mai ieftin bilet și credeam că o să merg cu trenul Avanti West Coast. Ei bine, am plecat cu alt tren. Nu mi-aduc aminte exact cum se numește, Northern, nu știu cum. Ideea e că a fost cel mai ieftin tren, 31 de lire, sau mă rog, 32 de lire. Și asta e țeapa, pentru că mă așteptam să merg cu Avanti, nu cu trenul ăsta, dar a fost ok, chiar și așa. Bun. Până la primul obiectiv trec prin zona centrală și arată foarte mișto. Ei bine, exact ca și în Londra, există porțiunea aceasta de canal. Clădirea asta care e foarte tare, e o clădire de birou probabil. În partea asta sunt restaurante și alte chestii. Aici Luna, aici Penny Blacks și așa mai departe. Așa. Păi cam puțină lume acum. Ce drept e vineri dimineață, evident să nu fie prea multă lume. Îmi place ce-i drept. Bă, asta e zona centrală. Asta este partea asta de dock, unde stau bărcile aici și aprovizionează, sau habar n-am ce fac ei. Pe aici sunt niște restaurante. Mi se pare foarte tare. Cât de bine sunt aranjate. Arhitectura asta așa veche, parcă, cu cărămidă, mi se pare foarte tare. Cred că o să trec pe aici din nou și o să vin la Wagamama să mănânc ceva. Dar nu acum că nu mi-e foame, dar bine de știut că e aici. Ia să vedem ce mai e pe aici. Pentru Icon Gallery trebuie să îți iei aparent un bilet care costă atât. Da, este gratuit, nu trebuie să dai niciun ban. Pe lângă chestia asta, am impresia că poți și să donezi niște bani, 5 lire, 10 lire, și mai e încă ceva, nu mai știu exact ce, un fel de exhibition pentru fotografii sau ceva de genul. Deci poți să dai și bani dacă vrei, dar doar dacă vrei. Ok, da. Tipa de la recepție mi-a spus să merg până la ultimul etaj. Asta am înțeles, că a vorbit atât de repede încât nici n-am înțeles ce a spus. Turul acestei galerii se face începând cu ultimul etaj și apoi coborând. Cam asta e. Mari boxuri. Sincer, n-am nici cea mai vagă idee cum îi cheamă pe ăștia. Asta e, scrie. Asta este cea mai scurtă vizită a unei galerii, muzeu. What the fuck? Deci a fost atât de rapidă încât nici n-am știut cum a trecut. Ori am scăpat eu ceva, ori nu știu. Eu cred că am ratat o intrare către o altă galerie, pentru că nu erau semne, nu erau săgeți, motiv pentru care cred că am ieșit pe la exit, fără să-mi fi dat seama. Probabil că ar fi fost mult mai mult decât am văzut. O să las, bineînțeles, imaginile pe care le-am făcut, o să le pun aici în video. Dar, na, este un proiect în dezvoltare, bănuiesc. Sper să pună săgeți, să fie mai semnalizată galeria și să poți să vezi absolut tot. Pentru că, na, ce am văzut eu am fost cât? Am fost 2-3 minute și asta a fost. Hai că sunt foarte aproape de mall. Aparent acolo scrie Bullring, numai că nu asta este fața mall-ului pe care eu o caut. Interesant faptul că eu și acum caut intrarea aia principală, pentru că e ceva mișto acolo la intrarea principală, plus că se vede mall-ul foarte mișto, ca niște poze pe care le-am văzut pe Google, dar
Nu am dat de intrarea aia. Deci caut intrarea aia de vreo 5 minute, 10 și tot nu găsesc. Și peste tot scrie Bullring. Scrie peste tot Bullring, dar nu dau deloc de intrarea aia principală și încă o chestie. Hai că într-un final am dat și eu în sfârșit de emblema acestei zone, taurul ăsta, dar încă n-am dat de fațeta mall-ului. În fine, poate dau până la final. Iată aici The Bull Ring. Interesant faptul că într-un timp nu era mai nimeni pe străzi. Bă, dar toată lumea este în mall. Este incredibil. Uite pe aici gemuri. Ce au oamenii ăștia. Nu cred că este ceva atât de special la mall-ul ăsta față de alte mall-uri, să spunem. Doar faptul că este foarte mare și are o fațetă foarte mișto. N-am apucat să-i văd fața încă, pentru că este atât de mare mall-ul ăsta încât nu reușesc să văd fața. Fața aia pe care o văd și eu peste tot pe net. Exact aia nu pot să o văd. Nu o găsesc, habar n-am unde e. Abia acum mi-am dat seama, dar această fațetă este cea pe care o vedem noi pe Google. Și care este diferența dintre asta și aia de pe Google? E foarte simplu. Cred că la o perioadă de timp schimbă fațeta și aia pe care eu o vedeam pe Google vreau să o văd neapărat pe aia. Dar pentru că n-am văzut pe aia și m-am învârtit atât de mult și n-am găsit-o, de fapt asta e. Să fiu sincer, fațeta pe care am văzut-o pe Google arată mult mai mișto față de asta. Cam așa arată centrul acestui mall, Bullring. Este destul de aglomerat, evident este o zi de vineri, pentru că mall-ul și galeria de artă nu mă dau pe spate deloc. Am zis hai să merg și eu prin zona asta comercială, să vedem ce putem găsi pe aici interesant. Sună cunoscut un pic. Acum, înainte să mă duc la cazare, încerc să văd ce pot să mai fac prin zona asta centrală, că oricum mare lucru nu văd ce e. Mare lucru nu prea e pe aici. Știți vorba aia, reality versus expectation? Cam așa am fost și eu legat de galeria aia și mall-ul ăsta, adică nu mi-a ieșit niciuna, nici alta. Cam așa arată o stradă din Birmingham, unde și mașinile și tramvaiul merg pe aceeași parte. Aici avem niște clădiri vechi, antice și de demult, și arată foarte bine. Ui, dar ce de cântăresc pe aici prin centrul orașului. Ăsta chiar cântă bine. O chestie pe care o remarc pe aici prin Anglia este faptul că au și ei un odeon al lor. Nu știu dacă se referă neapărat la teatru, la fel cum este și în București, dar am văzut în foarte multe orașe de denumirea de odeon, exact cum vedem aici. Este destul de interesantă partea asta a mall-ului. Eu nu sunt genul de persoană care să fiu așa atras de biserici, dar opa, uite și un meci. Dacă știam, veneam aici să văd meciurile, dar ce meci e ăsta? Barty. Opa. Da, iar aici este nu știu ce mănăstire, nu știu ce catedrală, nu știu ce o fi cu chestia asta, dar mi se pare foarte tare. Adică dacă te uiți așa un pic la detalii și cum este construită, verdele ăsta spre gri, e destul de unic.
Interesantă sculptura de aici. Bănuiesc că este în memoria during the Second World War. Da, exact cum așteptam. Este în memoria oamenilor care au căzut la datorie în urma celui de-al doilea război mondial. În încercarea mea de a cuprinde cât mai multe chestii și de a vorbi cât mai mult despre galeria de artă de aici și despre Bullring, cam asta a ieșit și eu o să mă duc către cazare. Cazarea este foarte aproape de zona de centru. Ne vedem la cazare. Jur dacă nu, asta e cea mai dubioasă zonă de cazare pe care am mai văzut-o eu vreodată, cu toate grafiturile astea de pe aici. Uitați-vă și voi, grafiti peste tot, grafiti peste tot. Ce este în față este mall-ul, iar pe aici sunt tot felul de grafiti, o zonă de depozit. Mi se pare foarte dubioasă zona asta. O să văd acum cum e cazarea. Nu am mari așteptări la 31 de lire. Na. Și da, o să vă arăt în timp ce vorbesc, o să vă arăt camera. Deci este o cameră cu nu știu câte paturi. Sunt vreo 1, 2, 3, în fine, sunt vreo 15 paturi în cameră, paturi suspendate. E momentul în care am făcut booking-ul, credeam că o să fiu într-o cameră cu pat nesuprapus, pentru că teoretic asta am selectat eu. Dar, na, 2 nopți pot să o duc așa, pentru 30 de lire e ok. Data viitoare o să știu ce să nu aleg. Deci în acest moment sunt în Dudley, este un oraș în apropierea Birminghamului, sau de fapt face parte de Birmingham. De altfel pot să spun cu ocazia asta că Birmingham este un fel de metropolă, de asta are foarte multe orașe încorporate precum Dudley, Wolverhampton, sunt convins că a auzit toată lumea de Wolverhampton și așa mai departe. Ei bine, am ajuns astăzi la probabil ultimul obiectiv de pe lista de astăzi, și anume St. James Prior Ruins. Evident este o ruină, ceea ce vedeți aici. Probabil vă întrebați de ce am venit la această ruină. Ei bine, mie îmi plac foarte mult ruinele. Au ceva aparte, demonstrează faptul că au trecut prin războaie, au fost reclădite, iar distruse și așa mai departe, au fost cucerite. Ruina este destul de ok, așa ca și aspect și ca și dimensiune. Evident, nu mă așteptam la ceva extraordinar, dar este destul de ok. Adică este și asta o atracție destul deosebită. Și asta este o atracție destul de deosebită, asta dacă știi să apreciezi ceea ce a fost aici. Exact ca și denumire, cred că asta a fost un fel de mănăstire unde evident veneau călugării și toate fețele bisericești și se rugau aici, dar nu asta mă interesează pe mine, mă interesează pe mine aspectul, cum a rămas de fapt această ruină în picioare. Și după cum se vede, au mai rămas câteva chestii arhitecturale, cum ar fi stâlpii ăștia de piatră, acea arcadă și așa mai departe. Aceasta era poarta pe unde se intra în această ruină, în această clădire, și celelalte probabil erau alte intrări exterioare. Pe aici probabil era iarăși o încăpere foarte mică. Acolo bănuiesc că era o fereastră. Și uite, așa aș putea configura foarte ușor această ruină. Nu știu dacă există pe undeva ceva legat de chestia asta, pentru că, sincer, nu mă așteptam neapărat să ajung aici. Aveam un alt obiectiv turistic de văzut, numai că acel obiectiv turistic, și anume Aston Hall parcă se numea, da, în fine, acel obiectiv nu pot să-l văd pentru că trebuie programat înainte cu, nu știu, 5 zile, 6 zile, ceva de genul, și am fost nevoit să reconfigurez traseul, ca să zic așa, și am ajuns aici, în Dudley. A durat undeva la o oră să ajung
la locația asta, ce drept vă recomand să luați 126, să nu luați 12A parcă, pentru că 12A vă ocolește de vă nebunește. Deci și aici a fost o mică harababură din partea mea, dar harababura s-a terminat cu punctul ăsta, pentru că în sfârșit am ajuns într-un punct în care într-adevăr văd ceva. Dacă azi dimineață nu mi-a reușit partea cu galeria, că am ieșit de vreme și n-am mai intrat înapoi după nu mi-a ieșit partea cu mall-ul, adică n-am putut să văd fața exterioară a bullring-ului și m-am ales doar cu o scurtă plimbare prin mall. E bine, am reușit să ajung aici și să văd această ruină, care nu înseamnă neapărat ceva extraordinar de mult, însă face parte din aspectul Birminghamului, să spun. Mă tentează foarte mult să urc pe chestia asta. Singurele scări care au mai rămas în picioare. Ce chestie! E un pic cam ciudat. Odată cu scările astea pot să văd și eu mult mai bine ruinele de la înălțimea, să spunem. Vreau să vă spun câteva lucruri despre Birmingham, lucruri neștiute despre Birmingham, și anume faptul că este străbătut orașul de foarte multe canale. Aceste canale însumează undeva la 140 de kilometri, mult mai mult decât canalele din Veneția, da? Deci este o rețea foarte mare, se numește Grand Union Canal și este străbătută numai în Birmingham, dar conectează Birmingham de Londra și de multe alte orașe. Un alt lucru pe care trebuie să-l știți, aici s-a inventat tenisul. Poate să fie foarte greu de crezut, dar da, într-adevăr, în Anglia s-a inventat tenisul, dar mai exact aici, în Birmingham. De asemenea, tot aici în Birmingham sunt foarte multe restaurante cu 5 stele Michelin. Sunt cele mai multe restaurante cu 5 stele din afara Londrei, ceea ce face acest loc și mai atrăgător din prisma ratingului foarte bun. Tot orașul Birmingham, sau mai bine spus, împrejurimile din preajma orașului, au fost o inspirație pentru Tolkien, pentru realizarea filmelor Hobbitul, sau mai bine zis pentru cărțile Hobbitul și, bineînțeles, The Lord of the Rings. Cam asta a rămas după ce am mâncat. Parcă am mâncat aici ca la război.